Unde sunt amintirile de când eram micuți? Toți oamenii se miră de fenomenul acesta. Cum de nu ne amintim nimic din vremea când aveam 1 an sau 2? Și asta cu toate că se spune că la vârsta fragedă, memoria funcționează mai bine ca oricând. Unii neurofiziologi explică ciudățenia aceasta prin faptul că la vârste fragede nu sunt maturizate circuitele nervoase necesare memorării de durată. Părerea mea e alta. Pur și simplu, copiii care am fost au fost supuși spălării creierului prin proces educativ. Pe când erai de vârstă sub 1 an, vedeai obiectele în jur așa cum sunt de adevăratele, și anume răsturnate. Părinții ți-au așezat obiectele în mână, invers. Ca să corecteze asta. Apoi ai desenat cu pasiune, percepând imaginile cu emisfera dreaptă, amestecând magia cu certitudine. Însă părinții și pe urmă școala te-au corectat. Te-au pus să desenezi acele linii drepte, acele forme geometrice care în realitate nu există. Tu auzeai vorbirea lor ca pe un tril de pasăre continuu. Ei te-au obligat să descompui în litere cuvântul. În felul ăsta, cei care te-au educat ți-au șters realitatea anilor de început și au înlocuit aproape totul cu convenții, în care azi trăiești crezând că le cunoști dintotdeauna. De fapt, s-a rupt ceva în mintea ta, când ți s-a spus că nu e bine și ai fost sancționat pentru greșeală. Ai șters din mintea ta copilăria mică, fiindcă pur și simplu nu era corectă din punctul de vedere al adulților din jur. Și nu ai mai ținut-o minte, deși din când în când apare în vis și în situații limită bizare pe care nu le stăpânești.